Seria Stoicismul, filozofie de viață sau mască? Episodul 2. Când stoicismul devine mască. Autocontrol sau fugă de emoții? Uneori, ceea ce numim echilibru e de fapt evitarea durerii. Ceea ce numim putere e de fapt o încordare tăcută. Și ceea ce lăudăm ca stoicism e de fapt un scut. O formă rafinată de a fugi nu în haos, ci în control, nu în zgomot, ci în tăcere. Dar nu orice tăcere e înțeleaptă și nu orice autocontrol e curaj. Uneori sunt doar mecanisme de protecție. Când tăcerea devine apărare, nu înțelepciune. Am învățat că emoțiile ne expun, că vulnerabilitatea e slăbiciune, că dacă recunoști ce simți, ai pierdut. Așa că am învățat să tăcem, să închidem ușa, să punem zăvor pe inimă, să spunem că suntem stoici. Dar tăcerea care vine din frică nu e stoicism, e disociere, e îngheț, e o mască tăcută care spune dacă nu arăt nimic, poate nu mă mai doare. Autocontrol sau suprimare? Stoicismul adevărat nu cere suprimarea emoției, ci libertatea de a nu reacționa automat la ea. Dar mulți confundă controlul conștient cu reprimarea, cu ținerea în tine, cu nu e momentul, trebuie să fiu tare, nu are rost. Adevărul e că emoțiile reprimate nu dispar, se transformă în tensiuni, în distanță, în epuizare, în relații în care nu ne simțim văzuți, pentru că nici noi nu ne permitem să fim văzuți. Masca stoică, elegantă, dar rece, e o mască care pare admirabilă, calm, rațiune, stabilitate, dar în spate e adesea frică, frica de respingere, frica de a pierde controlul, frica de a nu fi suficient dacă ești vulnerabil. Și atunci nu mai simți, te închizi, te izolezi și numești asta claritate. Cum recunoști că ai făcut din stoicism o mască? Nu-ți mai dai voie să plângi, chiar dacă simți nodul în gât. Te grăbești să înțelegi în loc să simți. Îi ajuți pe ceilalți, dar nu te lași ajutat. Spui că nu te afectează, dar nu e pace, ci gol. Te simți epuizat, dar nu știi de ce. Te retragi din relațiile care te fac să simți prea mult. Când fugi de ceea ce contează? Conexiunile care ne mișcă cu adevărat, cele care ne cer prezență, sinceritate, vulnerabilitate, sunt și cele de care fugim cel mai des atunci când purtăm masca stoică. Pentru că acolo doare, pentru că acolo se reactivează tot ce am ascuns și de teamă să nu fim răniți, alegem să plecăm, să ne protejăm de intensitate pierzând, de fapt, ceea ce conta cel mai mult. Dar nu putem iubi cu adevărat dacă nu ne dăm voie să simțim și nu putem fi cu adevărat liberi dacă evităm tot ce ne emoționează. Vindecarea începe cu sinceritate, nu cu analiza emoției, ci cu permisiunea de a o simți, nu cu fugă în explicații, ci cu rămânerea în corp, nu cu judecată, ci cu blândețe. Îmi dau voie să simt, fără să fug, fără să neg, fără să mă rușinez. Adevăratul stoicism nu cere să fii invulnerabil, ci să fii conștient, prezent, să simți cu toată ființa ta, dar să nu uiți cine ești, să știi cine ești chiar și atunci când emoția vine și să alegi, nu din frică, ci din adevăr,